acest clip vom vedea toate etapele necesare pentru realizarea unui proiect de la zero în livresc. Am ales ca exemplu un proiect simplu cu o singură secțiune, o lecție de fizică interactivă cu tema curentul electric. Structura și conținutul lecției le-am stabilit anterior, iar materialele interactive pe care le voi introduce sunt deja în calculatorul meu, astfel că putem trece la treabă. Voi începe prin a realiza un director nou în organizator pe care îl denumesc Electric Current. Iar în acest director voi realiza o secțiune cu același nume. Cu dublu click, intru în modul de editare al secțiunii. Mai întâi voi bifa opțiunea de limitare a lățimii imaginii, astfel încât la vizualizarea pe ecrane cu rezoluție foarte mare, aceasta să nu fie foarte lată. După care îmi aleg tema de lucru, astfel încât voi folosi nuanțe de albastru și bleu. Introduc mai întâi un rând cu o singură celulă în care introduc text. Textul respectiv îl preiau dintr-un document Word pregătit anterior, căruia îi adaug un bookmark, astfel încât să-l pot folosi în realizarea cuprinsului. Voi colora această celulă și întreg rândul cu o nuanță de albastru deschis. Ok. După care voi introduce un nou rând, de data aceasta cu două celule. În prima celulă voi introduce tot text din documentul de mai devreme. Observați că acesta și-a păstrat formatarea, este de tip listă. În cealaltă celulă doresc să introduc două imagini de tip GIF. Pentru aceasta, mai întâi introduc două resurse standard de tip imagine, pe care le editez pe rând cu dublu click. Schimb imaginea standard cu cea aflată la mine în calculator. Revin la secțiune, a doua imagine. Revenim și fiindcă textul este foarte important, o să îi realizăm și o bordură folosind opțiunile de editare avansată. Vom introduce o bordură. Scriem mai întâi grosimea, apoi culoarea, o vom face roșie, după care vom rotunji și marginile, colțurile de fapt. Observăm rezultatul obținut. Cele două celule sunt disproporționate și din acest motiv modificăm dimensiunea acestora și verificăm rezultatul cu butonul de previzualizare. Este în regulă. O să introducem din nou alte celule de tip text.
Celula și-a păstrat formatarea. Pentru prima celulă vom asocia din nou un bookmark. Pe cea de-a doua o vom formata suplimentar. Aliniem textul pe centru. Și adăugăm o bordură. A venit momentul să introduc un material video. Pentru aceasta o să introduc un rând cu o singură celulă în care introduc o resursă video implicită. Cu dublu click intru în modul de editare și mai întâi voi schimba sursa materialului video. Voi introduce un link YouTube. O să-i scriu un titlu. După care o să aleg opțiunea de ascundere a barei de titlu și voi șterge și posterul implicit, astfel încât posterul să fie selectat dintr-un cadru al imaginii al filmului nostru. Revin în modul de editare și vedem rezultatul. Dacă dorim ca materialul video să ruleze într-o fereastră separată, procedăm în felul următor. Revenim în modul de editare și vom selecta pentru resursa respectivă opțiunea de rulare într-o fereastră pop-up. Pentru aceasta însă resursa trebuie mai întâi salvată în organizator. Intrăm din nou în modul de editare al resursei și în partea superioară avem butonul Export to Organizer. Selectăm directorul, selectăm un nume, și opțiunea Export. După care ne întoarcem. În secțiune marcăm celula în care se găsește resursa video și pentru funcția acțiune alegem opțiunea de lansare a unei resurse. Selectăm resursa tocmai salvată și de asemenea selectăm și opțiunea de ascundere a butonului de lansare, pe care îl vedem aici jos. Ascundem butonul. Vedem din nou rezultatul cu ajutorul butonului de previzualizare. Acum când dăm click pe materialul video, se deschide o fereastră pop-up, iar filmul va rula în această fereastră. Revenim în modul de editare, mai introduc un rând care conține text și în continuare voi introduce o resursă interactivă de tip acordeon. Resursa de tip acordeon permite scrierea unor întrebări, de exemplu, și afișarea răspunsului la aceste întrebări doar prin apăsarea cu mouse-ul pe întrebarea respectivă.
Iată cum vom proceda. Intrăm în modul de editare, ascundem titlul de care nu avem nevoie și cu copy-paste scriem cele 3 întrebări și răspunsurile acestora. Și în sfârșit, a 3-a întrebare. Unde avem și o noutate. În cadrul răspunsului vom introduce și o ecuație matematică cu ajutorul editorului integrat. Acesta folosește limbajul LaTeX. Ecuația o avem deja pregătită. O verificăm, este în regulă. Și revenim la secțiune. Vizualizăm rezultatul acestei operații. Vedem că dacă dăm click pe textul unei întrebări, apare și răspunsul. Lucrurile fiind în regulă, putem să mergem mai departe. În continuare, după ce am mai introdus câteva celule de text, vom introduce și o galerie de imagini care să fie lansată la click pe o celulă de text. Avem textul pregătit și în continuare vom realiza resursa de tip galerie. Pentru aceasta mergem în organizator, ne asigurăm că suntem în directorul de lucru, creăm o resursă nouă de tip galerie, pe care o redenumim și cu dublu click intrăm în modul de editare. Schimbăm imaginile implicite cu cele deja pregătite. Prima imagine mai întâi. Acum cea de-a doua. Iar acum a 3-a imagine. Punem un titlu. Și am terminat de realizat resursa. O închidem, revenim în secțiune, marcăm elementul de text dorit și selectăm ca acțiune lansarea unei resurse. Căutăm resursa acolo unde am realizat-o. Și dăm și comanda de ascundere a butonului de lansare. Vizualizăm rezultatul. La click pe textul respectiv apare într-o fereastră pop-up galeria de imagini. Am mai adăugat câteva celule conținând text, o imagine și niște resurse video. Am ajuns aproape de final, iar aici doresc să introduc un quiz. Pentru aceasta, aducem în zona de lucru o resursă de tip quiz pe care o edităm. Ascundem mai întâi titlul și pentru primul întrebare alegem tipul
De exemplu, drag and drop. Scriem mai întâi cerința. Practic, pentru rezolvare, trebuie trasă pe poziția corectă varianta de text corespunzătoare. Trebuie să scriem un text în care inserăm cu cifre punctele în care textul trebuie introdus. Iar acum voi completa cele două variante de răspuns. Selectez opțiunea de amestecare a variantelor. Am și posibilitatea ca acestea să apară pe rând, doar câte una. Și de asemenea pot să poziționez variantele de răspuns în diferite poziții față de întrebare. Nu modificăm variantele implicite. Adăugăm o a doua întrebare de tipul alegere unică și scriem mai întâi întrebarea sau cerința, o preluăm din nou din textul Word. Și dăm variantele de răspuns. Adăugăm o altă variantă. Și ne asigurăm că este bifată varianta corectă. Mai avem la final alte posibile opțiuni pe care le lăsăm în versiunea implicită. Revenim și avem posibilitatea să vedem modul în care arată acest chestionar. Avem cele două variante de răspuns pe care trebuie să le plasăm pe pozițiile corecte. A fost rezolvat corect. Acum cealaltă este răspunsul corect. Într-un ultim pas, o să facem câteva modificări legate de modul în care diferite elemente de pe ecran vor să apară. Introducem efecte. De exemplu, această definiție o să o aducem dinspre dreapta și putem să facem și niște modificări. Durata, de exemplu, o putem face mai mare și de asemenea putem să aducem acest element din partea de jos și la fel putem să modificăm timpul necesar pentru a ajunge pe poziție și vedem rezultatul final. În acest moment, practic, secțiunea este finalizată. Trecem acum la etapa următoare, aceea de realizare a proiectului. Revenim în organizator și în directorul de lucru creăm un proiect nou. Îl redenumim
și cu dublu click intrăm în modul de editare. În mod implicit, proiectul are o secțiune goală introdusă de către livresc. Noi, de la butonul Add from Organizer, introducem secțiunea pe care noi am realizat-o. După care ștergem secțiunea implicită. Și trecem la prima etapă, aceea de realizare a cuprinsului. Vom selecta toate bookmarks-urile pe care însă le structurăm după care trecem la pagina de preferințe. Aici adăugăm un titlu. Ne alegem aceeași temă ca cea pe care am pus-o inițial. Ne alegem varianta în care derularea se face prin scroll infinit. Restul opțiunilor rămânând nemodificate. În partea de identitate o să punem din nou un titlu. Toate elementele din această zonă sunt importante atunci când publicăm cartea în pagina personală sau în biblioteca Livresc. Putem adăuga autori, o imagine pentru copertă, text, cuprinsul și așa mai departe. Având toate aceste elemente finalizate, putem acum să exportăm proiectul. Vom exporta proiectul ca un pachet HTML. Îi dăm o denumire și l-am salvat. În continuare, dezarhivăm pachetul și putem să lansăm fișierul index.html care, după cum vedeți, deschide pagina cu lecția pe care am pregătit-o.